Cânsele Domnului să ne rugăm. La întâlnirea văzduhului pentru îmbelșugarea roadelor pământului și pentru vremuri pașnice, Domnului să ne rugăm. Și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei robiți și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdea și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Prea Sfânta, curată, prea binecuvântată, mărita Stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și bunurea Fecioară Maria cu toți sfinții să o pomenim. Toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție se cuvine toată mărirea, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Thank you.
pace Domnului să ne rugăm. Doamne, mântuiește, înviește, ne păzește pe noi, Dumnezeule, ajută. Doamne, miluiește. Intra sfânta, curată, prea binecuvântată, mărită stăpâna noastră, din Dumnezeu despre toarea,
Apostol Pavel citire. Fraților, noi împreună lucrători cu Dumnezeu suntem. Voi sunteți ogorul lui Dumnezeu, zidirea lui Dumnezeu. După harul lui Dumnezeu cel dat mie, eu ca un înțelept meșter am pus temelia, iar altul zidește. Dar fiecare să ia seama cum zidește, căci nimeni nu poate pune altă temelie decât cea pusă, care este Iisus Hristos. Iar dezidește cineva pe această temelie aur, argint sau pietre scumpe, lemne, fân, trestie, lucrul fiecăruia se va face cunoscut, îl va vădi ziua, pentru că în foc se descoperă și focul însuși va lămuri ce fel este lucrul fiecăruia. Dacă lucrul cuiva pe care l-a zidit va rămâne, va lua plată. Dacă lucrul cuiva se va arde, el va fi păgubit, el însă se va mântui, dar așa ca prin foc. Nu știți oare că voi sunteți templu al lui Dumnezeu și că Duhul lui Dumnezeu locuiește în voi? De va strica cineva templul lui Dumnezeu, îl va strica Dumnezeu pe el, pentru că sfânt este templul lui Dumnezeu, care sunteți voi. Pace ție, Sfințite cititorule!
credere să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor! Din Sfânta Evanghelie de la Matei citire. Pământul e nizanării.